Da, am avut atât, am avut și eu o singură considerațiune, am avut despre domnul acela care, din Zalău, care zicea că nu există virusul și după aia a ajuns la terapie intensivă, ca suna la spital, că să-l ia la spital. Și după aia a zis, hai că totuși există și hai că să vă vaccinați, a zis el, după ce se dusese pe piețe și striga la megafon că să nu se vaccineze lumea, că e rău și astea. Și aia mi s-a părut penibil, el mi s-a părut penibil și comportamentul lui, mă rog, de fapt, nu el, dar comportamentul lui mi s-a părut penibil, adică fii consecvent până la capăt. Asta m-am confruntat cu foarte multe reacții, foarte violente și au fost blestemați și familia mea și copilul meu, din nou. Știți? Am retrăit vremurile cu hashtagiști în piața, doar pentru că mi s-a părut penibil ăla, atâta. Badea și eu, că nu știu, alea, toate alea, că sunt vândut, că alea, mă rog, că sunt mason, că sunt tot ce vreți. Adică toate alea, bun, și blesteme, că să vină doctorul Menghele la familia mea, că la ăla micu, la copil, cum ar veni. Mulți de ăștia așa. Și da, am încercat să mai înțeleg și eu câte ceva și m-am uitat, am înțeles că e bine, așa am văzut și eu și pe la televizor și în astea, să mă uit la doamna Budeanu și am văzut astăzi la doamna Budeanu ceva ce n-am înțeles. Hai să dăm ce am văzut azi la doamna Budeanu, n-am înțeles exact ce am văzut, de-aia, fiind mai prost, nu înțeleg. Băi, regia, să ne trezim puțin! Așa, deci, zice, doamna Budeanu astăzi scrie așa, are cineva o sursă, să dăm pe ecran, are cineva o sursă de tocilizumab? Vă rog, nu au la Balș și sunt oameni tineri care au nevoie la ATI. Mulțumesc! Haideți să ne ajutăm! Aoleu, nu mai înțeleg. Păi, parcă nu exista virusul, parcă virusul nu exista prima dată. După aia totul era o mascaradă, parcă spitalele de fapt erau goale, parcă totul era o minciună, că mi-aduc aminte din comunicările anterioare, cum să zic, ale doamnei Budeanu, pune-aia pe ecran, nu mă arăta pe mine, pune textul pe ecran, că este și scris complicat, pune-l pe ecran un pic, așa. Deci parcă, să facem recapitulare, nu exista virusul, totul era o mascaradă, totul era din Pix, și raportările cu infectați, și vaccinările, și totul e din Pix. Haideți, scoateți Pixurile, băgați Pixurile, totul e din Pix. Totul era o minciună. Așa era. Și eu acum zic, stai puțin, cum adică sunt oameni tineri care au nevoie la ATI? Eu nu am spus eu. Cine sunt eu să spun eu? Doamne fere, văd că a scris doamna Budeanu, că sunt oameni tineri care au nevoie la ATI. Păi ce fac la ATI? Păi ce fac la ATI? Eu am înțeles că spitalele nu mai sunt goale? Acum? Dar de ce au ajuns la ATI? Tineri, auzi? Dar auzi, scrie oameni tineri, dar de ce sunt la ATI? Dar ce s-a întâmplat? Dar ce s-a întâmplat? Dar ce s-a schimbat între timp? Că uite acum, doamna Budeanu nu ne mai spune că e o minciună și că nu sunt oameni la ATI. Acum ne spune că sunt oameni tineri la ATI și că au nevoie de tocilizumab. De tocilizumab au nevoie. M-am uitat și eu să văd tocilizumab, ca să înțeleg, că nu știu, îți dai seama, habar n-am. M-am uitat și eu tocilizumab și zice aici așa, că este făcut de roche. Sau s-o citi roche scrie, R-O-C-H-E. Păi roche cu toată dragostea, vă spun, e Big Pharma. Păi parcă Big Pharma era rea, acum e bună? Nu mai înțeleg nimic. Și nu știu cum să mai... Și dânsa după aia a revenit cu un post explicativ, că așa, și a zis, ca să nu ajungi la ATI cai vers pe pereți, Păi ăia tineri care aveau nevoie și haideți să ajutăm, ăia sunt cai vers pe pereți sau sunt niște tineri reali? Că asta n-am înțeles. Până la urmă, haideți să ajutăm cine? Niște cai vers pe pereți sau pe niște tineri de la ATI? N-am înțeles. Zice, îți trebuie schemele antivirale. Îți trebuie schemele antivirale? Păi ce virus? În legătură cu ce virus? Că nu există. Sau în legătură cu ce virus schemele antivirale? Ce virus? Nu știu. Nu înțeleg. Nici alea nu se dau. Se dă doar paracetamol simplu.
Și zice Regeneron, anticorpi monoclonal de bogați. A, da, chiar, virusul parcă era doar pentru bogați. Dacă oamenii ăștia au ajuns tineri, înțeleg. Așa scrie doamna Budeanu, eu doar întreb. Eu nu spun eu de la mine, eu doar citesc. Deci, dacă oamenii ăștia tineri au ajuns la ATI, au ajuns că erau săraci, erau de săraci ce sunt? În sfârșit, zice Regeneron, zice doamna Budeanu, de fapt e Regeneron, dar nu ne luăm dintr-o literă, anticorp monoclonal de bogați, zice în paranteză, nu se găsesc. Nu se găsesc? Nu. Tocilizumab, tot varianta de anticorp monoclonal, dar când o dai în pneumonie. Roacterma, alt tocilizumab. Mamă, dar câte medicamente! De câte medicamente, zice doamna Budeanu. Și m-am uitat și eu să văd, zic, cine a făcut Regeneron? Că zic, bă, poate a făcut, nu știu, ia să vedem. Și uite, avem aici un Business Insider, e un site internațional, Business Insider, zice, meet the billionaire doctors, întâlniți doctorii miliardari, behind Regeneron, care se află în spatele lui Regeneron, the pharmaceutical company, deci compania farmaceutică, da, care i-a dat lui Trump, atenție, experimental COVID-19 treatment. Experimental? No. Experimental? Păi experimental era cuvântul numărul 1 când te refereai la tot în legătură cu COVID. Păi experimental. Păi și cum doamna Budeanu zice că Regeneron e bun? Păi auzi că e tot experimental, ne zice Business Insider. Și auzi și că ăștia sunt miliardari care au făcut asta. Alți Big Pharma. De asta nu înțeleg, adică Big Pharma îți dă nasol, doar întreb. Eu nu afirm că cine sunt eu, decât întreb și nu mă lămuresc. Adică Big Pharma îți dă rău cu o mână, dar îți dă bine cu ailaltă? Adică pe partea de vaccin îți dă rău, dar pe partea de Regeneron, Tomocilizumab, astea le-ați dă bine? Adică aceeași Big Pharma face chestie nasoală și o chestie bună? Că nu înțeleg. Deci asta foarte complicat, nu știu ce să zic. Foarte complicat pentru mine și nu știu încotro să o mai apuc. Da. În sfârșit, eu am crezut prima dată că e ceva ortodox, că așa am înțeles, că Dumnezeu ne apără pe noi ortodoxi și noi nu avem nevoie de nimica, pentru că ne apără Dumnezeu fiind ortodoxi. Dar acum m-am uitat că astea, ci că Regeneron nu cred că are legătură cu ortodoxia, că ăștia sunt miliardarii lui Trump. Nu cred că sunt de la o mănăstire ortodoxă, deci că sunt și miliardari. Se întâmplă. Tocilizumab, roche, clar, nu sunt nici ortodox. Și de asta zic, nu știu ce să mai... Sunt așa... ușor descumpănit, știți? Mă înțelegeți? Asta e. Să trecem mai departe.